Mitsu în acțiune. Poziția 1. Nu, ăsta l-am chemat. Ăsta era. Asta-l bagi în fund, ca să nu te ard aici. Așa. Bagi în fund? Hai. Lasă sunt slabe, nu. Tine una din aia puternică? Mamă, așa este clar. Da. Dă-i pe tine, Mitsu, să arzi ca șoareci, ca șobolanii. Bă! Dar vino să vezi cum se vede în telefon lumina. Vezi? Da. Roz. Zici că studiază. Nu, dar cât ține? Dacă nu pot să mai ții, dă conțin eu. Să bagi la? A, vrei să aprindă țigară? S-a terminat ce să mai reza acum. Doar un așa. Da, nu.